Bună și bine v-am găsit la un nou joc, se numește Shadow Fight, lupta umbrelor. Și ăsta e primul meci care îl joc și eu am intrat acum la primul meci ca să nu vă plictisesc cu ce scrie pe acolo. Uitați, niciunul dintre noi nu are arme, dar se pare că el nu știe să lupte bine. Așa că mă chinui și eu să-l bat. Dar din câte observați, l-am omorât. Bun. E interesant. Am mai jucat jocul, dar acum fac un videoclip. L-am mai jucat pe calculator. Bun. Meniu. La arme, haideți să mergem. Cuțite cumpărate. Bun. Să vedem armura. Aici. Ok. Next. Bun. Hai să vedem. Ce va fi asta? E interesant tipul. Ronda 1. Îmi pregătesc arme. Haia, hoa, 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 hoa. Hei, e rând. Doar eu am voie să dau. Mi-a luat armele. Ce e asta? Bine că l-am făcut plăcintă. Altfel rămâneam lat. Dar vedeți voi ce-i dau? Deci sunt... Hei, încetează, omule. Gata, s-a terminat, te-am omorât. Bun. Tare. Actul 1. Haideți să ne antrenăm un pic, să vedem aici. Bun. Taci. Bun. Ce avem aici? Mm, 152. N-am. Nu știu aici. Asta și mai e. Ce cam și... Bă, dar știu. Bun. Aici vă antrenați. Armele care le aveți voi în mână. Deci să nu vă instalați niciodată Shadow Fight 3. L-am avut odată și știți, și vi se blochează telefonul. Se descarcă ceva și vi se blochează telefonul. Da.
Păi da. E interesant. Odată am rupt sacul ăsta. L-am dat jos. Pe bune. Și asta mă chinui să fac. Nu știu. E interesant. Bun. Bun, m-am întors. Suna cineva la ușă. Ce greu e. Da, în fine, nu se rupe sacul. Dar haideți să mai ne luptăm aici. Vedeți, avem 6 și 14 la 7 îl opresc. Ca să știți. Right. Asta este ultima. I-am mai bătut. Nu m-am oprit la ăla cu... Asta este interesant. Este undeva survival. Jungla ceva. Acolo m-am jucat și nu e prea tare. Te bați cu ninja și unii te mai bat. Mă, dar ce are asta? De ce nu? De ce nu-și ia... Mă, de ce nu-i scade viața? Trebuie să-i scadă viața. Nu? Uite, de acum ai început să-i scadă. Asta pe mine mă omoară. La ce lovituri are. E 7:20. E la 7. Mai joc tura asta și pun pauză. Și opresc. Bun, i-am sărit peste cap. Da, dar tot nu cred că reușesc eu să-l bat. Da. Am văzut. Bun. Păi, pa, nu uitați să vă abonați, să dați like și poate dacă îmi dau seama cum se fac membrii, o să fac și din aia cu membrii și o să bag membrii la ce îmi vine prin cap. Deci, pa! Ne vedem la următorul videoclip.